Bună ziua! Bună ziua! Numele dumneavoastră? Petreche Popescu. Și de unde ești deloc? Pașcani. Și eu sunt din Pașcani. Posibil. Al cui ești din Pașcani? Cum îl cheamă pe tatăl tău? Petrache Popescu. Polițistul. Plutonierul. Ce mai face Petreche acum? Pensionar. Și tu? Pescar. Și mai este pește, mai prinzi? Provizor îmi pescuiesc prin părțile frutului. Mai e pește în plut? Puțin. Ce prinzi? Păstrugă, pălămidă, păstrăvior. Văd că vorbești numai cu litera P. Și ce faci cu peștele? Îl vinzi? Prăjesc peștele pe plită pentru pofticioși. Și tu ce mănânci? Prefer pastramă, piftie, pui pane, pilaf. Da, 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 toate cu P. Și de băut ce bei? Pălincă, Pepsi. Și prăjituri? Profiterol, pan de șpan, papanaș. Da, toate cu P, dar de ce vorbești numai cu litera P? Poftim? De ce vorbești numai cu litera P? Pentru că îl pot pronunța pe P perfect perceptibil. E stresat mai. Posibil. Probabil recomand plimbări. Prefer primăvara prin parcuri, prin potecile pădurilor. Și iarna? Patinez. Unde? Pe patine, pe patinoar. Aveți patinoar la Pașcani? Patinoarul popular Pașcani. Bine ați revenit! În cazurile astea de astenie se recomandă muzica. Prefer. Ce cântăreți preferi? Pepe, Proconsul, Provincialii, Paraziții, Pavarotti. Ajunge. Ia spune, ai un hobby? Poezia. Scrii versuri? Poet provizoriu. Faci cu mine un rămășac? Pariu. Pariu, cum vrei să-i spui? Poți să spui o poezie doar cu litera P? Pot. Pe ce pui pariu? Pun pariu pe patru pizza. Ia zi. Pelicanul pasărea patriei, poezie patriotică. Prin pustiuri peste pietre, păsări palcuri privegesc, părăsindu-și pui proprii pe pământul pălintesc. Peste piscuri pelicanul plească puternic piscul, plictisit privea pădurea, pajiștea pământul, piscul, punct. Bravo, și ai venit la mine să te vindec, bănuiesc. Puteți? Uită-te la mine, închide ochii. Concentrează-te, nu te gândi la nimic, cât e gata. Doamne Dumnezeule, doamna doctor, dumneata dați dovadă de o dibăcie deosebită. Deci nu mai vorbești cu litera P? Dimpotrivă, deloc. Atunci să ne vedem cu bine. Doamne dă!